jucăm Brawl Stars cu fratele meu. Zi bună! Bună. Să jucăm Brawl Stars-ul. O să iau un skin. Da, ce skin să iau? Ce brawler. Ce brawler? Ia-l pe Sprout. Sprout. Ia-l pe Nani. Nani? Care-i Nani? Ce bună? Ăla Da. Ăsta? Nu. Ălaltul, mai nou. Da, știu. Și mai nou. Care nu e joc? Nani. Chiar nu știu care-i Nani. Ăsta? Da, ăla e Nani. Nani, ce jucăm? La două. Ok. Să începem. Hai, poate ne dăm într-un server. Bine. Chiar îmi place când filmez. Ce? Hai să intrăm în joc, să jucăm cu oamenii. Mi s-a blocat. Ce? Sunt eu în joc. Deci, ok. Da, e ok. Protejez eu. Haide. N-am N-am netcam. Dar mamă că sunt oameni să uită. Știu, e lag. Lag, da. Dă-i, Uite, dă-i, cineva acolo. Așa. Gata, l-am omorât pe cineva. Hai, nici la net. Noi. Haide, aici. Păi văd pe cineva acolo. Oh my god, e în spate. Că-i dă noi. Îmi iau eu chestul ăsta. Oh my god, l-am omorât. Gata? A, mă moare ăștia. Hai, perete, distruge-te. Aruncă-l. Mor. Ai grijă. Vede pe mine. S-a aproape. Oh! L-a omorât. Oh, yes. Să că noi. Îmi pun supărul. Da. Știi ce face? Nu. A murit. Și eu și ăla. Repede. Cred că fratele meu câștigă. Oh, mamă, dar 6, 5, 4, 3, 2, 1, mă spănez. Se sparge peretele, fugi. Oh my god. Toată lumea, acum îmi dați un like și să apăsați și să dai pe clopot, ok? Oh my god. Câștigăm aici. Yes! Abia am câștigat. Mamă, 135. Bravo! Cât este? Habar n-am. Dar mi se terminat. La mine s-a terminat. Dar cât este? Habar n-am. Încă mai ai? Da. Jucăm la Brawl Ball? Stai că la mine încă mai se face. Eu să joc cu Brawler nou. Ce brawler nou Care este? joc. Sau să nu joc cu ăla cu Shelby cu celălalt skin. Gata, mamă. Mercant. Gata. Ei, eu vreau pe aia. Ok, atunci mă joc eu cu Nani. Le arăt la oameni ce eram cam pe Nani. Rank 30. Aha. Mi-am place ăla. Cu cine trebuie să ducem? A? Acum cu... Nu știu cum să zic. Ați dat like. Toată lumea. Poate avem noroc să câștigăm și meciul ăsta. Da. Și să nu pierd eu iarăși 3000 de trofee. Dar n-am necam. Da, știu, e lag. Mă împingi în spate. Oh my god, da, știu. Ai! Copii aici. Se mișcă singur al meu. Nu, Ah! fugi. Ce sau chestul ăla? Da. E prea lag, nu jucăm cu celălaltul. Ah. Ce? Nu putem să jucăm celălaltul, că e prea Este lag. mai mișto, că avem toate skin-urile. E lag. Bă, nu pot să mă mișc. Nici eu, se mișcă singur al meu. Oh my god, nu mai pot să mă mișc. Mă mor aici. Ah, m-a omorât Col. Du-te jos, du-te jos. Nu pot să mă mișc. Ah, ce mi-a plăcut să am și Brawler ăla.
Dai. Riboscheți. Uite-l. Oh, nu s-a spawnat, fugi. Vino! Că eu la mine plăla. Mi-am pus capul. Acum te joci cu jocul. Oh, nu! Ce? Mi-am spart din greșeală capul într-un perete. Hai de aici. La mine plăla. Am fugit de capul meu. Ia să vedem. Nani versus Nani. What? Eu am câștigat. Yes. Nani versus Nani. Oh, nu fugi acum. Uite bă, băduza. You running. Running. De ce stau aici? Vă rog ca băiatul ăla. Yes. Eu clar! Ce? Nimica. Am murit. Oh, nu! Am Mamă, trebuia pierdut. să termin pe contul ăla. După care avem 80 de trofee. Câte trofee ai câștigat? Multe. Am rank 31. Vreau să mă joc cu Sprout. A? Când oprim. Mai dăm încă 2 meciuri. Bine. Mai băgăm încă 2 meciuri și oprim, da? Da. Ok. De ce? Deja nu mai poți? Păi, pierdem cam. Am câștigat. Cât timp? Oh my god. Gata? Hai să luăm ceva nouț. Eu rămân cu Sprout. Dar eu mănânc cu... Tropical Sprout. Cum se cheamă? Că am uitat. Ce, Nani? Nu, Beautiful. beautiful. E pe fata mea. Star Power celălalt. Ce? Star Power al doilea. Nu înțeleg. Star Power. Ce face ăla? Când te bate cineva, îți rămâne viața 1 și se apare un scut de Am deci imunitate. chestul ăla aici. Nu mă lasă să deschide. Ce? Da, haide. Open box. Nimic Open nu... remaining boxes. Ce? Oh, fix acum s-a băgat un nou event, lol. Ce? Haide acum. S-a băgat o nouă hartă. Fix acum. Asta e nouță? Da, asta e o hartă nouă. Oh. Ce? Hai să-mi fac super pe Tropical Sprout. Săracul Sprout. Sunt un beautiful. Am ne. Beautiful, man. You. Uite așa. Bă, mai am decât unul. Da. LOL. Pune-te așa pe lângă noi ca să nu vină nimeni. Bă, fac în ele. Omor aștia. Dai. Dau. Mor. L-a dus mol. Taci. Oh, nu. Aha, Am dat eu. Bă, mai pune o perete acolo. Nu mai am pereți. Ce? Da, that's right. That's right I have. Da, mami. Oh, nu, este un leon cu clonă. Am dat cu supărul meu. Îmi dai cu ultimul. Nu mai am viață. Stai cu minte. Ok, stau aici. Un perete. Unde sunt? Dă-mi mine. Nu, da, l-am blocat. Yes! Yay! Mai cineva. Mă duc eu să-mi iau gemurile de acolo. Nu. Hey! Da, What do you think you're doing? Oh my god, este pe crow ăsta de altul. Tom! Omor eu pe crău, dacă e duc cu supărul. L-am bătut. Yes, am câștigat. Rank 20. Încă una și gata. A? Încă una și gata. La ce? Ai obosit? Păi da. Haide,
Toată lumea să dați like și să apăsați pe clopot și să vă dați mai la mine. Și la prietenul meu, fratele. Prietenul, fratele. Vreau să și tu. Și să dai și like la fratele meu. Okay. Și să uitați la Vlad. El cheamă Pro King. Okay. Eu, Daniela Cum o cheamă? Cum o cheamă la YouTube? Am uitat cum te cheamă. Am uitat. Am uitat și eu cum te cheamă. Pe tine te cheamă Pro King și pe mine... Am uitat. Nu ești nebună, nu ții minte numele la canal. Mai știu că e Daniela... Pro. Nu. Ba e. Nu. Ba e Pro. Dana Pro. Haide. Ba, cred că e Dana Pro. Daniela Pro. Cred că tare va să joci cu tine. Repede. Să facem repede. Ok. Ok. Yes, ne-am băgat într-un meci. Te rog să nu fie un meci. Te repede. Hello. Ai eu ce ăsta. Pium, pium, pium. Pium, pium, pium. Hold on. Wait a minute. It's a chap. Oh. It's a chap. Hold on. Wait a minute. It's gonna be. Pium, pium, Nu pium. este Daryl. Pium, pium, pium. Hold on. Mai la dai. Ce? E Daryl. Amor. Ce-ați făcut? Oh, nu, uite câte viață ai rămas. La ce? Trebuie să-ți facă cineva praf acum. Oh my god. Nu a spawnat. Total. Băi, nici n-am văzut. Păi da. Tu ai băgat peleți în mine. Uite câte viață are. Oh, nu. Cine e mare? Ce? Ăla. Mare. Dar ce fac cu gadgetul meu? Pui niște honey. Oh, nu. Am murit. M-a blocat aici. Hai, oprim? Nu. Încă unul. Oricum, dați like și apăsați pe clopot. Acum și la fratele meu dați like. Da. Dacă dați acum like, mai facem încă un match. Deci, Da. 3, 2, 1, like și subscribe. Așa. Mai jucăm o dată. Sigur ați dat like? Sigur? Da. Și dați și scrieți jos În comentarii. în comentarii. Seriana, sunt prea amuzant. Dar nu mai știu cum mă cheamă pe YouTube. Las că vezi tu. Da. Băi, și eu îți țin minte. Păi nu știu câte minute am făcut. Numele la canal și tu tot nu ții. Sprout. You can... Ce? Nothing. E un bibi aici. Nu, este un beautiful. Zombie, bi. Se bagă pe joc. Când pun gadgetul? Când vrei tu. Ok, eu pun. Hai, pune. Ce face? Honey. Mă vezi? Honey. You clap. What? Mica. Încă ce a fost? Beautiful. You. Oh, nu, mă strigă. Mă strigă. Adu-te repede. Okay. Joacă-te. Cât o moară. Da. Aoleu. Și acum nu știu ce a făcut Vlad. Dați un like
și mai apeși pe clopoțel la fratele meu să faci așa. Pa, pa!